În inima Moldovei, la Iași, se află un trup pe care timpul nu l-a biruit niciodată. Un trup care, de secole, sfidează legile pământului, ale materiei și ale morții. Când oamenii se apropie de racla Sfintei Parascheva, nu simt doar miros de tămâie și flori, simt un fior, o taină, care nu poate fi explicată cu mintea, ci doar simțită cu sufletul. Se spune că atunci când au deschis racla, de mult în tăcerea unei nopți fără stele, așteptau să găsească ceea ce găsește lumea mereu în urma morții: praf, oase, fragilitate. Dar ceea ce au găsit a fost carne vie, piele cu culoare caldă, trăsături ca ale unui om adormit în pace. Trupul ei nu se stricase, nu se ofilise, nu fusese atins de putrezire. Privirea celor care au văzut atunci a rămas schimbată pentru totdeauna. De atunci și până astăzi, la racla ei ard mii de lumânări, iar oamenii vin cu suflete zdrobite, cu rugăciuni nerostite, cu lacrimi care nu pot fi oprite. Toți caută ceva: vindecare, răspuns, împăcare, iertare. Iar Sfânta nu răspunde cu glas, ci cu tăceri care cântă în inimă și luminează în întuneric. De-a lungul secolelor au fost războaie, foamete, boală, cutremure, dar trupul ei a rămas neschimbat. De fiecare dată când lumea se clătina, racla rămânea neclintită, ca și cum cerul însuși o păzea. Sunt mărturii ale celor care au simțit o căldură venind din raclă, ale celor care au mirosit mir, ale celor care au fost vindecați când au atins cu fruntea partea de jos a acoperământului. Există oameni care nu credeau în nimic și au plecat de acolo genunchii tremurând, fără să înțeleagă de ce plâng. Și totuși, în fața acestei minuni tăcute, biserica a vorbit puțin. Pentru că unele taine nu se explică, se primesc, se trăiesc, se poartă în inimă. Rămâi cu noi până la final, pentru că povestea acestui trup care nu s-a stricat niciodată nu este doar istorie, este o chemare. O chemare către un adevăr pe care doar sufletul îl poate înțelege. Sfânta Parascheva nu s-a născut în Iași. A venit aici după secole, purtată de rugăciuni, războaie și dorința unui popor de a nu fi uitat de Dumnezeu. S-a născut în secolul al XII-lea, într-o familie credincioasă din Tracia, aproape de Constantinopol. De mică era atrasă de biserică, de tăcerea icoanelor și de lumina lumânărilor. Se spune că, la vârsta de 10 ani, a auzit o voce în biserică spunând: "Lasă lumea și urmează-mi." Și a ascultat. A părăsit casa, averea, promisiunile unui viitor liniștit și a pornit spre Țara Sfântă, trăind în post, rugăciune și liniște. Călugării și pusnicii au văzut în ea ceva neobișnuit. O liniște care nu era din pământ, un fel de a privi oamenii ca și cum i-ar fi iubit deja înainte de a-i cunoaște. A trăit ani în pustiu, rugându-se pentru lumea întreagă, pentru cei bolnavi, pentru cei rătăciți, pentru cei care nu știau că cineva se roagă pentru ei. Când s-a stins, trupul ei a fost îngropat în pământ, ca orice trup omenesc. Dar după mulți ani, un păstor a avut un vis în care o femeie îmbrăcată în lumină îi spunea: "Trupul meu este aproape de voi, ridică-mă." Păstorul a săpat și a găsit trupul ei întreg, neputrezit, răspândind un miros de floare și mir. Vestea s-a răspândit repede prin sate și orașe, iar clericii au înțeles că Dumnezeu făcuse cunoscut un dar. Trupul ei a fost dus la Constantinopol, iar acolo mulțimi veneau să o vadă, să atingă racla, să ceară ajutor. Au existat minuni, oameni vindecați, lacrimi șterse, vieți schimbate. Secole mai târziu, când Moldova era slăbită de războaie și foamete, domnitorii și ierarhii au cerut patriarhiei să trimită un semn de întărire pentru popor. Atunci, în anul 1641, moaștele Sfintei Parascheva au fost dăruite Moldovei și aduse la Iași cu mare cinste. Cronicile vremii spun că atunci când racla a intrat în oraș, aerul s-a umplut de mireasmă și oamenii au simțit o pace adâncă, ca o rugăciune spusă de cer. De atunci, Sfânta Parascheva a devenit nu doar o crotitoare a Moldovei, ci și mama celor care suferă în tăcere. În timpul ciumei, mii de oameni mergeau la racla ei cerând vindecare. În timpul războaielor, soldații se întorceau la ea pentru a-și liniști sufletul. În foamete, familiile aprindeau lumânări și spuneau: "Amen, Sfântă, nu ne lăsa." Și trupul ei, neatins de stricăciune, rămânea ca o mărturie că nu tot ce moare se sfârșește
și că există vieți care se continuă în lumină. Astăzi, în fiecare an, sute de mii de pelerini vin la Iași, unii mergând zile întregi pe jos, purtând în inimă aceeași speranță, că atingând racla ei, vor simți din nou că nu sunt singuri și că Dumnezeu încă privește către oameni cu milă. Cu timpul, oamenii care veneau la racla Sfintei Parascheva nu veneau doar pentru istorie sau tradiție, ci pentru că simțeau ceva viu, ceva nevăzut, dar puternic. Se vorbea că în nopțile liniștite, în catedrală se simțea o căldură blândă în aer, deși pietrele rămâneau reci. Unii spuneau că o lumină nedescrisă plutea în jurul raclei, o lumină care nu venea de la candele, nici de la soare. O femeie bătrână dintr-un sat din Neamț povestea că în timp ce stătea la coadă, obosită, cu picioarele tremurând, a simțit o mână caldă atingându-i umărul. S-a întors crezând că e cineva din mulțime, dar în spatele ei nu era nimeni. Doar aerul mirosea a busuioc și miere. A înțeles atunci, fără cuvinte, că Sfânta nu era doar în raclă, ci printre oameni. Într-un alt an, când ploile nu mai conteneau, iar pământul se îneca în noroi, mii de pelerini stăteau în șir, udându-și hainele și sufletele. Un preot tânăr, văzându-i slăbiți, a început să plângă și să se roage în șoaptă: Sfântă Parascheva, arată că ești cu noi. Atunci, spun martorii, ploaia s-a oprit brusc, ca și cum cerul ar fi închis ușile sale. Dar ceea ce i-a uimit nu a fost oprirea ploii, ci lumina care a urmat. Din cupola catedralei, o rază subțire și caldă a coborât încet, atingând racla. Era o lumină vie, pulsând ca o inimă. Nu era lumină rece, nu era lumină aspră, era lumină care mângâia. Cei prezenți au căzut în genunchi, iar un murmur s-a ridicat, nu ca strigăt, ci ca respirație comună. E adevărată. O mireasmă de trandafir și smirnă s-a răspândit în aer, atât de puternică încât oamenii au început să plângă fără să știe de ce. Mulți au spus că în acel moment au simțit o pace pe care nu o mai trăiseră niciodată. Un copil bolnav a adormit liniștit în brațele mamei sale, iar a doua zi medicii nu au mai găsit boala. Bătrânii spuneau că noaptea aceea a fost ca un răspuns al cerului la durerea lumii. Dar poate cea mai tulburătoare mărturie a venit de la o călugăriță care slujea la catedrală. Ea a spus că în timp ce curăța locul din jurul raclei, a auzit un șoaptă clară, ca și cum cineva ar fi vorbit chiar în spatele ei. Eu sunt aici. S-a întors, dar nu era nimeni, doar lumina candelelor tremura liniștit. Ea nu a spus nimic ani de zile, crezând că a fost o iluzie, o oboseală, un vis treaz. Dar în aceeași perioadă, alți 3 preoți au mărturisit exact același lucru, fără să se cunoască între ei, fără să se fi întâlnit, fără să îndrăznească să spună mai devreme. Și atunci, mulți au înțeles că trupul neputrezit nu era doar o minune a timpului, ci un semn că sufletul ei nu a părăsit niciodată lumea, că prezența ei nu este amintire, ci viață. De atunci, pentru cei care cred, racla nu este un sarcofag, ci o poartă între ceea ce vedem și ceea ce nu îndrăznim să recunoaștem. Iar lumina aceea, lumina care a coborât odată, se spune că revine în fiecare an, dar numai ochii credinței o pot vedea. După lumină a venit încercarea. Așa se întâmplă mereu în viața celor aleși. Harul se arată ca o promisiune, iar apoi sufletul este modelat prin suferință. Oamenii care au văzut minunea au plecat la casele lor cu inimile pline, dar lumea nu a devenit mai ușoară. În anii care au urmat, Moldova a fost lovită de războaie, de boală și de lipsuri. Câmpurile nu mai dădeau roade, râurile scădeau, iar satele întregi trăiau cu teamă. Mulți au început să se întrebe: dacă Sfânta este cu noi, de ce suferim? Dar credința adevărată nu înseamnă absența durerii. Credința se arată în felul în care inima rămâne deschisă chiar și atunci când lumea se închide. În acea perioadă, o tânără pe nume Ana venea la raclă în fiecare zi. Era săracă, fără familie, bolnavă de o boală pe care nimeni nu o putea vindeca. Dar ea nu cerea nimic. Nu striga, nu întreba, nu negocia cu cerul. Se așeza în tăcere lângă raclă și se ruga cu ochii închiși. Mulți au întrebat-o: ce ceri? Iar ea spunea doar atât: să pot iubi pe Dumnezeu chiar și în durere. Într-o noapte, când catedrala era goală,
Un preot bătrân a găsit-o întinsă pe lespedea rece, cu mâinile lipite de acoperământul raclei. Nu mai respira, dar chipul ei era liniștit, cu un zâmbet atât de limpede, încât părea că vede ceva ce ceilalți nu vedeau. În acea noapte, clopotele au început să bată singure. Oamenii din oraș au ieșit din case și au simțit în aer același miros de mir și trandafir pe care îl simțiseră în ziua Marii Revelații. Au știut atunci că sufletul Anei fusese primit și că suferința ei nu fusese zadarnică. În alt an, un călugăr tânăr, care se îndoia de minunea trupului nestricat, a decis să cerceteze cu mintea ceea ce trebuia primit cu inima. În noaptea aceea a rămas singur lângă raclă. A privit-o mult timp, fără să simtă nimic. Apoi, obosit, a adormit. În vis a văzut-o pe Sfânta Parascheva, în haine luminoase, privind către el cu o blândețe de nedescris. Ea nu l-a mustrat, nu l-a înspăimântat, nu l-a convins cu forța. I-a spus doar atât: credința nu cere să înțelegi, ci să te deschizi. Când s-a trezit, ochii îi erau plini de lacrimi, iar camera mirosea a busuioc. De atunci el nu a mai vorbit niciodată despre îndoială. A slujit cu smerenie până la finalul vieții. Dar poate cea mai grea încercare a venit în timpul unei mari epidemii, când orașele se goleau, iar oamenii se temeau să atingă unii pe alții. Atunci, pelerinii au încetat să vină. Catedrala era tăcută, iar racla părea singură. Preoții se rugau, dar aerul era greu. Atunci mitropolia a decis să scoată racla și să meargă cu ea prin oraș, în procesiune, pentru prima dată în multe decenii. Oamenii priveau pe la ferestre, slăbiți, tăcuți, frânți, și în clipa în care racla a trecut pe sub turnul clopotniței, o adiere caldă a umplut aerul. Oamenii au început să iasă din case, nu cu teamă, ci cu lacrimi. Un bătrân a strigat: Sfânta nu ne părăsește. Și atunci, pentru mulți, credința a prins din nou rădăcini. Pentru că minunea trupului nestricat nu era doar un semn al sfințeniei, ci și o chemare, aceea de a nu renunța în întuneric. Pentru că lumina nu dispare, se ascunde în inimă, așteptând să fie aprinsă din nou. A venit o zi în care cerul părea mai aproape de pământ decât oricând. Era toamnă, pelerinii umpleau Iașiul, iar străzile erau acoperite de lumânări aprinse și miros de tămâie. Rândurile se întindeau cât vedeai cu ochii, oameni veniți din sate, orașe, munți, câmpii, purtând în suflete poveri pe care nu le pot duce singuri. În acea zi, o mamă tânără își adusese copilul bolnav, cu trupul firav și ochii obosiți de suferință. Medicii închiseseră orice ușă, orice speranță, dar ea încă avea una, racla Sfintei Parascheva. Când a ajuns în fața raclei, mâinile ei tremurau. Copilul abia respira. Întregul șir de pelerini a tăcut. Pentru o clipă, nimeni nu a mai vorbit, nimeni nu s-a mai mișcat. A fost o tăcere a lumii, o oprire a timpului, ca și cum tot cerul asculta. Mama a așezat copilul pe marginea raclei, atingând ușor acoperământul brodat. În acel moment s-a întâmplat ceva ce nimeni nu poate explica nici astăzi. Din trupul Sfintei a început să se răspândească o căldură blândă, ca o respirație caldă într-o cameră rece. Aerul s-a umplut de o mireasmă de trandafir și mir atât de puternică încât unii s-au clătinat. Lumânările au pâlpâit toate deodată, ca și cum o adiere nevăzută trecea prin ele. Și atunci s-a auzit nu un sunet, ci o vibrație, ca și cum pământul însuși ar fi suspinat. Copilul, care până atunci abia respira, a deschis ochii. A privit spre mama lui, a ridicat mâna și a spus încet, limpede: Mamă! Mulțimea a izbucnit în lacrimi. Unii au căzut în genunchi, alții au început să cânte imnuri. Clopotele, fără să fie atinse de mâini omenești, au început să bată. Orașul întreg a auzit. O femeie a strigat: Minune! Minune vie! Dar nu doar copilul a fost vindecat în acea zi. Martorii povestesc că oamenii din rând, unii cu dureri de ani întregi, s-au simțit ușori, eliberați, ca și cum ceva nevăzut fusese luat de pe umerii lor. O bătrână care nu mai putea merge fără baston a început să pășească încet, apoi sigur. Ochii unui bărbat plin de furie și amărăciune au devenit blânzi. O femeie care pierduse orice speranță a început să râdă printre lacrimi. Dar minunea nu a fost doar vindecarea trupurilor, a fost vindecarea inimilor, pentru că acolo, în lumina aceea nevăzută,
Oamenii au înțeles ceva ce cuvintele nu pot spune, că Dumnezeu nu ne părăsește, chiar dacă lumea o face, că iubirea este mai puternică decât moartea, că trupul Sfintei nu este o relicvă a trecutului, ci o fereastră spre veșnicie. În acea zi, orașul Iași a devenit o catedrală sub cer și tot poporul a înțeles că minunea trupului neputrezit nu este doar un semn al sfințeniei, este un răspuns. Răspunsul cerului la întrebarea omului, sunt singur? Și răspunsul a fost, nu, niciodată. După ziua minunii, când copilul s-a ridicat și clopotele au bătut fără mâini omenești, orașul a fost cuprins de o emoție cum rar trăiește un popor întreg. Oamenii vorbeau în piață, pe ulițe, în trenuri, în sate. Toți povesteau ceea ce au văzut, dar fiecare spunea altfel, pentru că minunea nu se spune cu aceeași limbă cu care vorbim lucrurile obișnuite. Dar în timp ce oamenii povesteau, biserica a tăcut. Nu din frică, nu din îndoială, ci din smerenie. Mitropolia nu a publicat declarații lungi, preoții nu au ținut predici triumfătoare, niciun ierarh nu a spus, iată dovada în fața lumii. În schimb, s-a spus doar atât, minunile sunt daruri, iar darurile se păstrează în rugăciune. Într-o întâlnire a clerului, un episcop bătrân cu voce slabă a rostit, atunci când Dumnezeu coboară în mijlocul oamenilor, limba omului se închide pentru a nu strica ceea ce ochiul inimii a văzut. Și toți au înțeles că uneori cuvintele sunt prea mici. În zilele ce au urmat, câțiva jurnaliști au încercat să explice. Au scris articole despre fenomene luminoase natural explicabile, despre autosugestie colectivă, despre reacții neurologice la stimuli religioși. Dar oamenii care trăiseră acea clipă au citit și au zâmbit, pentru că nu poți analiza în laborator ceea ce se întâmplă între suflet și cer. Un profesor de medicină, prezent atunci în rândul pelerinilor, a spus, sunt doctor de 30 de ani. Am văzut ce poate și ce nu poate trupul. Și ceea ce am văzut atunci nu se potrivește cu nimic din știința mea. Și totuși el nu a încercat să convingă pe nimeni. Doar s-a așezat lângă raclă cu ochii închiși și a tăcut. Într-o seară, un călugăr tânăr l-a întrebat pe mitropolit, înalt preasfințite, de ce nu vorbim mai mult despre minune, de ce nu o strigăm lumii? Iar mitropolitul, cu privirea pierdută în lumina candelelor, a răspuns, pentru că nu strigăm lumina, o protejăm. Dumnezeu nu a făcut spectacol, a adus mângâiere. Tăcerea bisericii nu era negare, ci ocrotire. Ca și cum minunea era un copil abia născut, prea fragil pentru a fi expus zgomotului lumii, iar cei care aveau ochi să vadă, vedeau. Cei care aveau inimă să simtă, simțeau. Cei care aveau suflet să creadă, credeau. Și totuși, dincolo de tăcere, biserica făcea ceva ce nu se vedea. Se ruga. Noaptea, când catedrala era goală, preoții aprindeau o singură lumânare, se așezau în genunchi și rosteau încet. Păzește poporul tău, Sfântă, pentru că adevărata minune nu era doar că trupul Sfintei nu s-a stricat. Nu era doar vindecarea unui copil, nici lumina coborâtă din cer. Minunea adevărată era felul în care inimile oamenilor se înmuiau, cum cei mândri deveneau smeriți, cum cei frânți găseau vindecare, cum cei care pierduseră credința o regăseau, nu prin cuvinte, ci prin lacrimi. Și pentru aceasta nu era nevoie de zgomot, era nevoie de tăcere, o tăcere care nu ascunde, ci dezvăluie, o tăcere în care cerul se poate auzi. Acum când povestea a fost spusă și taina a fost atinsă cu vârful inimii, rămâne întrebarea pe care fiecare om o poartă în sine. Ce înseamnă cu adevărat trupul care nu s-a stricat niciodată? Nu este doar o dovadă împotriva morții, nu este doar o mărturie a unui miracol din trecut, este un răspuns pentru prezent, pentru omul rănit, pentru cel singur, pentru cel care și-a pierdut credința, speranța sau rostul. Trupul Sfintei Parascheva rămâne viu pentru că iubirea pe care a trăit-o nu a murit. Iubirea adevărată nu se sfărâmă în țărână, nu se închide în mormânt, nu se termină odată cu ultima suflare, ea continuă, se păstrează, se întoarce, se dăruiește iar și iar. Oamenii vin la Iași cu spatele apăsat de greutăți pe care nu le pot purta singuri. Vin cu suferințe ascunse în priviri, cu doruri vechi, cu rugăciuni pe care nu știu să le pună în cuvinte.
Și totuși, în fața raclei, cu fruntea aplecată, se întâmplă ceva nevăzut. Inima se deschide, lacrimile curg, iar sufletul respiră din nou. Nu pentru că Sfânta promite viață fără durere, ci pentru că ne învață să nu fim singuri în durere. Sunt cei care spun că nu simt nimic când ating racla. Și totuși, după câteva zile, ceva se schimbă în ei. O liniște blândă îi însoțește, o putere de a ierta, o lumină mică, o scânteie pe care nu o aveau înainte. Aceasta este minunea. Nu focul care arde vizibil, ci lumina care rămâne în inimă. Nu vindecarea bruscă, ci renașterea lentă. Nu demonstrația, ci atingerea. Sfânta Parascheva nu cere nimănui să creadă cu forța. Ea doar stă, tăcută, ca un izvor care nu seacă. Cine vine însetat, bea. Cine vine obosit, se odihnește. Cine vine frânt, se ridică. Iar trupul ei neputrezit nu vorbește despre moarte, ci despre veșnicie. Despre faptul că omul nu este doar ceea ce vede lumea, că în fiecare inimă există un loc unde Dumnezeu poate coborî. Și când acest loc se deschide, minunea începe. De aceea, dacă ai ascultat această poveste până la capăt, nu este întâmplare. Poate că sufletul tău avea nevoie să audă că nu este singur, că cineva se roagă pentru tine chiar acum, că există lumină pentru tine chiar și dacă nu o vezi încă. Închide ochii o clipă, inspiră adânc și spune încet din inimă: Sfântă Parascheva, fii cu mine. Lasă liniștea să-ți atingă pieptul. Lasă lacrima să vină dacă vine. Lasă lumina să intre. Pentru că minunea nu este în cuvinte, minunea este în inimă. Dacă acest mesaj te-a atins, lasă în comentarii cuvintele: cine este ca Dumnezeu? Ca o mărturie că lumina încă trăiește. Și du această pace cu tine mai departe. Pentru că acolo unde este credință, viața nu se termină niciodată.